Educația și formarea profesională adaptate la cerere au fost neglijate în ultimii ani. S-a ajuns astfel la situația paradoxală ca o țară cu puțini angajați raportat la populația activă să nu mai ofere salariați la nivelul cerut de angajatori. Cu o criză a forței de muncă se confruntă și companiile de pe platforma industrială a Slatinei. Alro, de exemplu, cu greu a reușit să găsească specialiști care să lucreze cu noile echipamente achiziționate. În lipsa angajaților specializați pe meseriile de care au nevoie, multe companii mari au început să-și facă propriile școli de calificare. Astfel, și la Alro există un centru de formare. Avem un centru de formare, am deschis o, spunem noi, o academie de meserii, Alro, în cadrul căreia noi suntem autorizați pentru a organiza și a califica oamenii pe care îi angajăm în meserii specifice, de pildă electrometalurgist, laminorist. Are legătură, mă scuzați, cu proiectul derulat cu inspectoratul școlar județean? Nu e diferit. Învățământul dual? Nu e diferit. E alt proiect. Este un alt proiect, îl derulăm cu resurse interne, totul este organizat de noi. Ca atare, toți acești muncitori pe care am angajat și care nu aveau specialitatea respectivă au trecut printr-un astfel de curs. Pe lângă faptul că nu găsesc specialiști, Alro se confruntă și cu pierderi de personal. În următorii 5 ani, aproape 30% din personal se va pensiona. 700, din care 460 de muncitori, TESA și management 100 și ceva și mai știu vreo 50, din care avem meserii gen electricien numai anul ăsta, vreo 40, lăcătuși 20 și ceva, foarte mulți avem anul ăsta, dar nu toți vor pleca odată, pentru că noi am luat în calcul când au, la noi oamenii au mai multe condiții de pensie. La cerere, cu grupă, cu... Da, la limită de vârstă. La limită de vârstă, cu grupă, că mai vin din urmă. Dar în momentul anticipat. De față, deci în următorii 5 ani, cam 30% din personal ar putea ieși la pensie. Compania se confruntă cu lipsa pe piața muncii a metalurgiștilor, dar și a sudorilor. Sunt meserii care nu mai există pe piață, dar și complexitatea utilajelor și echipamentelor este din ce în ce mai mare. Singura soluție pe care au găsit-o reprezentanții firmei pentru a-și asigura resursa umană este învățământul dual. Dar și așa, ocuparea locurilor în școlile profesionale este dificilă, având în vedere că majoritatea tinerilor se orientează spre studii superioare. Dincolo de tenuria asta de tineri care vine din urmă, dacă mai adăugăm și migrația, dincolo de asta, toată lumea își orientează copiii către studii superioare, cumva, indiferent ce, dar să treacă printr-o facultate. Ne-a fost foarte greu, vă mărturisesc, și acum 2 ani și anul trecut, când am deschis cele două clase de dual, să acoperim, chiar dacă numeric, să spunem, au mai fost candidați, trebuie să faci o mică selecție, să vedem și dacă profilul potrivit pentru meseriile respective. Alro Slatina colaborează și cu mai multe universități din țară, dar și așa găsirea specialiștilor rămâne o problemă. Aducerea la zi a curiculei școlare și a listei de calificări necesare este esențială. Pe de altă parte, companiile cer nu doar absolvenți de facultate, ci și tineri specializați în școli profesionale. De asemenea, mizează pe parteneriatele între școli și firme în cadrul cărora elevii să facă practică. Guvernul și-a propus creșterea ponderii elevilor cuprinși în învățământul liceal tehnologic și în cel profesional la 60% în 2020 față de 49,8% în 2014.